vremuri grele, așa că fiecare se gândește cum să câștige mai mulți bani. Doi tineri din Sibiu au apelat la o soluție inedită. Mai exact, s-au hotărât să vândă spațiu publicitar pe cravata mirelui. Ideea a atras imediat o mulțime de firme din toate colțurile lumii. Cei doi tineri vor spune da în fața ofițerului stării civile la sfârșitul săptămânii viitoare, iar până acum au reușit să vândă aproape tot spațiul de reclamă de pe cravată. Tudor și Diana sunt împreună de 9 ani. Viitorul Mirea are 26 de ani și este arhitect, iar Mireasa are 24 de ani și este încă studentă. Cei doi au vrut ca nunta lor să fie cu adevărat una specială. Inițial, Mireasa a vrut să liciteze locurile pentru domnișoarele de onoare de la nuntă, însă Tudor a venit cu ideea cravatei. Pentru fiecare bucățică din obiectul vestimentar s-a fixat un preț. Tarifele au rămas aceleași, între 10 și 20 de euro pe centimetru pătrat. În funcție de zonă, da, de vizibilitate. Cred că nici părinții nu se așteptau la un impact așa de mare. A fost o idee îndrăzneață, li s-a părut o idee îndrăzneață. Și au fost fericiți până la urmă că am putut să facem ceva să cu ideea vindem noastră. Spațiul, da, pe cravată. Pentru că nu mulți au fost încrezători la început. Prietenii le-au sărit imediat în ajutor, așa că a apărut și un site care să faciliteze tranzacțiile cu viitorii clienți. Cei doi tineri au fost asaltați cu